Ce faceți, bă? Bă, Adrian, hai să oprim și noi aici, să dăm și noi la pește, că și așa... Haide. Păi n-avem unde, tu taci, bă, că fac eu rost. Balta plină de pescari. Bă, bre, care să prindă aici, că aici e balta... Renumită. Ce faceți, bă? Ce să facem, tată? Uite pe aici și noi la pește, să prindem și noi. Taci, bă, că știi, vă duc eu unde am dat mâncare acum să prindeți ca lumea. Toți pescarii se uitat la noi, zic, uite, lăutare, uite, bă, la pește pe ăștia, că e pescare ăștia. Avea de acasă pește de la pe mălai, dat așa, prăjit, zbârcit. Ia și-l bagă în undița mea și greu ce era, s-a dus pește, pluta aia de tot, dragă. Măi, trage peștele ăla. Tata, bă, l-a scos, gata, prăjit. Am aruncat undițele, am aruncat și am înjurat până la mașină, că am lăsat mașina sus. Nu mai puteam